Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog. Încep acest vlog prin a-mi cere scuze pentru că nu am reușit să mai fac alte clipuri cu Duster-ul meu în off-road. Însă am fost ocupat cu alte chestii și până să merg la următoarea ieșire vreau numai decât să am montat troliul, ceea ce pare să fie o epopee, ca să spun așa. Mi-am comandat altă bară suport. Firma de la care am comandat-o mi-au trimis una care era aproape identică cu prima bară pe care am încercat să o montez. Acum mi-au trimis alta în loc și pare să fie o bară care să se potrivească, dar care trebuie modificată în anumite locuri. Cam așa arată bara pe care am comandat-o. Îmi pare rău că nu am comandat-o de prima dată, probabil că acum trolul ar fi fost montat. Este o bară pentru un trolul mai mic, de mici dimensiuni. În partea stângă pare să se potrivească la fix la longeron. Acum rămâne de văzut. Nu-mi dau seama unde o să vină bucata asta de fier, dar nu-i problemă, oricum am de gând să o modific puțin, adică să adaug în zona aceasta, să dau o gaură, iar din zona asta să plece o bucată de fier, baza șasiului, ca să spun așa, cumva să prind bara suport de jugul mașinii. Zona asta pe care ar trebui să stea trolul meu de 8500 de livre este prea mică, iar peste zona de mijloc vom pune o bucată de placă, probabil cam atât de mare, ceva de genul, la care vom atașa și o fantă de ghidaj pentru șufa sintetică. Încă nu am dat jos bara mașinii, aștept cu nerăbdare să dăm jos bara, să vedem cum se potrivește. Am vorbit în seara aceasta cu un mecanic, sper să aibă timp la o sâmbătă, adică peste vreo 3 zile, și tot atunci să mergem și la o plimbare, la o ieșire în off-road, să vedem cum se comportă trolul. Partea stângă pare să fie la fel ca partea dreaptă, sper să se potrivească foarte bine, măcar la longeroane, să nu mai fie nevoie de ceva modificări și acolo, dar asta rămâne de văzut. Oricum, altă bară nu mai comand, sau pe asta nu o să o mai trimit înapoi. Bara este din oțel de 6 mm, am impresia, cred că de 2 mm, mă rog, este o structură care oferă o oarecare rezistență. Tot aici, în părțile și în stânga și în dreapta, avem bucățile astea de fier, nu știu cum de oțel, nu știu cum o să vină. În fine, am făcut o probă cu trolul, nu o să vă mai arăt acum, dar trolul vine exact între aceste două bucăți de fier. E posibil ca ele să trebuiască tăiate și puse ori mai spre exterior, ori, nu știu, găsim noi o soluție pentru a lega și mai bine bara de bara aceea care vine undeva în zona asta, sau mai bine zis de bara de pe mijloc, pe care o vedeți în imaginile acestea. Cam așa arată bara. O să revin cu un clip în care o montăm, o modificăm. Sper să am timp să filmez tot procesul, iar în momentul în care bara va fi montată și va fi gata, voi face și câteva poze ca să aveți o idee mai clară despre cum ar trebui lucrat cu această bară suport
pentru a monta fără probleme un troliu de 8500 de livre.